Salutare și bun venit în acest video. Astăzi o să ne jucăm Roblox din partea a doua. Vă amintiți că am postat un video acum cu jocul ăsta, dar mi-a foarte mult și acum o să ne jucăm partea a doua. Da, deci nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați pe canalul meu de YouTube, pe canalul lui Luca de YouTube, dacă nu știți cine e Luca, e verișorul meu, să scrieți acolo Luca spațiu 80, așa să scrieți, dacă nu știți ce înseamnă 80, 8 și 0. Cei care nu știu, dar cei care știu, scrieți. Și da. O să-mi iau pe ca să fie mai tare, așa. Să scrieți în comentarii ce jocuri vreți să mai ne jucăm. Că, ia uitați, mai am doar 2 nivele de făcut și după aia gata. La 4-lea nivel se duce. Da, ăsta. Nu. Mi-a place foarte mult jocul ăsta, deci dacă ia mai multe nivele mă jucăm în fiecare zi, dar nu sunt decât 4, ia uitați, vedeți? Decât 4 nivele, aici poți decât să mergi și aici. Deci jocul ăsta îmi place atât de mult pentru că când atingi o din aia și atingi o din asta și te dă așa direct, nu ca în jocurile celelalte că mai aștepți puțin și pe aia te dă. Uitați-vă, deci aștepți foarte puțin și după aia vă dă aici, dar celelalte jocuri aștepți puțin mai mult și gata, te dă. Dar asta e mult, asta durează puțin până se încarcă. Da, și jocul ăsta e preferatul meu. Ieri am postat un video cu jocul ăsta. Da, să vedem câți oameni joc. Da, joc câțiva oameni. Stați. Mi s-a părut ceva amuzant. Apoi iată, ăla mi s-a părut că e îmbrăcată haine de fată. Bun. Deci, dacă vreți, puteți să vă uitați și la videoul meu de la canalul meu de YouTube. Să scrieți acolo Rebecca Teodora și va apare canalul meu de YouTube. E o poză cu Elsa și apăsați pe ea. Am vrut să-mi pun o altă poză cu YOLO, dar nu știam cum să pun o altă poză, adică YOLO, cred că așa se numește ăla. Dacă nu știți ce înseamnă aia YOLO, scrieți acolo pe YouTube, cei care nu știu ce înseamnă Y. E o literă. Da, să întrebați pe mama voastră sau pe fratele vostru sau pe tatăl vostru ce înseamnă Y, că eu știu, eu am învățat toate literele, am trecut la cele de mână. Da, și eu am venit la Caracal și o să stau 2 săptămâni, v-am spus și în celălalt video.
în partea în partea întâia. Și da, o să fac o line aici cu bunica mea. Că fratele meu e mai mare decât mine, are 17 ani și face online singur, este la liceu în clasa 11-a și eu sunt la școală în clasa 1-a. Anul trecut am în clasa pregătitoare, în clasa 0. Da. Voi să scrieți în comentarii cei care s-au jucat jocul ăsta, să scrieți dacă voi folosiți petul ăsta. Și cei care nu știu de unde să luați petul ăsta, apăsați aici unde e lăbuța aia de câine sau de pisică. Uitați-vă acolo și dați pe ea și vă apare. Și să scrieți în comentarii dacă folosiți petul ăsta, cei care v-ați jucat, și să scrieți în comentarii dacă vă place jocul ăsta. Eu îl ador. Da. Eu în clasă. Acum sărim. Cei care nu știți, s-a făcut un nou film, se numește trecem la patrulea. Cei care nu știți care filmul nou, eu n-am voie să mă uit, că e urât, dar mie nu mi se pare urât. Mama mea s-a uitat la el și a fost foarte interesant. Squid Game se numește filmul, să vă uitați la el, că e foarte tare Squid Game. Eu m-am uitat pe YouTube, nu pe Netflix, la Squid Game. Trebuie să faci un biscuite, să-l decupezi cu o stopitoare și după aia e o fetiță care zice acum duci viața. Da, cred că știți fata aia, e foarte ciudată. Da, filmul ăsta e din... Și am ajuns la 4-lea nivel. De fapt sunt 5 nivele. Gata, știu. 5 cât degete avem noi. 5. Da, bun. Hei! Să-mi scrieți în comentarii dacă vă place filmul Squid Game sau dacă încă nu v-ați uitat la el, că eu m-am uitat pe YouTube. Eu cred că o să-mi scot petul asta sau, adică nu scot, că e foarte cute. Adică dacă vezi așa ceva pe tine, eu îl dau jos de pe mine șoarecele ăsta, dacă îl văd odată. Putem să fac o șmecherie. Putem să sar acolo, aici. Deci, acolo. Unu, 2, 3, 4, 5, 6.
e foarte simplu nivelul ăsta. Asta e puțin cam greu, dar ce dacă... Adică nu e greu deloc. M-am descurcat de minune. Fără să fac nimic. Ăsta e foarte simplu. Puteai și să sari de acolo. Bun, astea sunt niște triunghiuri. Nu știu ce sunt. Aici poți să te faci, poți să faci o față. Nu e gratis. Poți să te îmbraci, dar costă. Ok, stai. Da, față gratis, oare că simt? Asta e. Nu e față gratis. Niciuna nu e față gratis. Asta e față gratis. Da. Asta. Cum fața asta costă atât? Dar ce e gratisă? Și nu, absolut deloc nu costă Roblox. Bun, o stați puțin. Ăsta e cel mai greu nivel, adică e cel mai simplu. Wow! Ok, dacă cad și de data asta o să dau stop. Gata, a durat foarte repede, n-a durat nici o secundă, nici 2, nici 3, nici 4, nici 5, nici 6, nici 7, nici 8, nici 9, nici 10 secunde. Oare cât mai avem până la un nivel, până la 5-lea, până la 5-lea nivel și la 6-lea nivel? Ăștia seamănă ca niște bomboane sau ca niște gume colorate. Oare pot să sar așa direct? Gata. Poți să scrieți în comentarii dacă vă place jocul ăsta Roblox. De ce am zis joc? Că știu și eu cum se numește, nu? Și da, o să mai am puțin și o să închid videoul decât mai facem încă 6 nivele. Deci asta e primul nivel, 1. O să număr ca să știu. 1, deci 1, 2, asta e ușor. 3, 4, adică nu mai număr că mai trebuie să fac decât 2, decât 1 și pe aia gata. Sau hai mai bine să facem încă 7. Deci dacă am 5 și vreau să fac, dacă am 5 și vreau să fac 7, trebuie să mai pun încă 2. Deci și 7. Fac și mai fac decât păsăruleacă. Și sper că v-a plăcut acest video. Nu uitați să apăsați
butonul de like, să vă abonați la canalul meu de YouTube și pe al lui Luca normal. Și ne vedem data viitoare. Pa!